Salut! Astăzi vom vorbi despre funcționarea diferențialului și de asemenea dacă acest dispozitiv reușește să ne protejeze în cazul pierderii conductorului nul. Haideți să vedem schema simplificată a acestui dispozitiv. După cum vedeți în această schemă, curentul, să zicem 5 A care intră pe fază prin prima bobină, care este pe acest tor de ferită, trece prin consumator, ajunge pe a doua bobină care este pe același tor de ferită și circuitul se închide pe N. În acest moment, bobinele fiind în sens invers, câmpul magnetic care este pe torul de ferită se anulează. Deci pe acest tor de ferită, în funcționarea normală a unui dispozitiv diferențial, nu avem niciun fel de câmp magnetic. Neavând niciun fel de câmp magnetic pe torul de ferită, cea de-a treia bobină nu va avea niciun fel de curent pe înfășurarea sa. Bobina care ar trebui să declanșeze în caz de defect, în caz de curent rezidual. Deci funcționarea este foarte simplă, cum v-am spus, conform legii lui Kirchhoff, în cazul în care nu avem niciun fel de ramificație, curentul este același pe tot circuitul. Deci ne intră 5 A, trec prin prima bobină, trec prin consumator, trec prin a doua bobină, se întorc tot 5 A și atunci, nefiind niciun fel de câmp magnetic pe acest tor de ferită, bobinele anulându-se reciproc, a treia bobină nu va avea niciun fel de curent, așa cum am spus. Haideți să vedem ce se întâmplă în caz de defect, în caz că avem undeva, să zicem, avem atingere în acest punct, atingere directă sau indirectă și o parte din curentul care ar trebui să se întoarcă pe nul s-ar duce spre pământ. Îl avem pe asistentul nostru aici de față și vom vedea imediat ce se întâmplă dacă o parte din curentul care vine pe fază trece prin mâna lui John, ajunge prin corpul acestuia la pământ și haideți să vedem ce se întâmplă. După cum vedeți, diferențialul a declanșat. Motivul este că curentul care a venit pe fază, cei 5 A, de exemplu, au trecut prin consumator, iar în acest punct o parte din curent a plecat prin intermediul lui John spre pământ. Sigur că în acest fel nu a mai ajuns toți cei 5 A pe a doua bobină, neajungând toți cei 5 A, cele două bobine au rămas dezechilibrate și să zicem dacă 1 A ne-a plecat la pământ prin intermediul lui John, s-a produs un câmp magnetic pe a treia bobină. Deci s-a produs câmp magnetic de 1 A pe acest tor de ferită, acel câmp magnetic a fost preluat de a treia bobină și aceasta a produs declanșarea dispozitivului. Deci funcționarea este, cum am spus, destul de simplă. Ne putem închipui că aici este primarul unui transformator și aici secundarul unui transformator. Și atunci, sigur că diferențialul a declanșat. Deci trebuie să reținem doar că diferențialul vrea să primească înapoi tot curentul pe care îl livrează. Dacă a livrat 5 A, vrea să primească înapoi tot 5 A. În cazul în care se pierd mai mult de 10 mA pentru diferențialele de 10 mA, 30 de mA pentru diferențialele de 30 de mA sau 300 pentru cele de 300, diferențialul va declanșa. Haideți să vedem ce se întâmplă în cazul în care pierdem conductorul nul. Aceasta este schema. Curentul vine pe fază, trece prin prima bobină, trece prin John, să zicem, trece prin ceva care dă la pământ și haideți să vedem ce se întâmplă. În acest moment nu mai avem nul, după cum vedeți. În acest moment nu mai avem nul, deci diferențialul pe ieșire nu mai are niciun fel de conductor nul. Haideți să vedem ce se întâmplă în acest caz. Dacă John
punem mâna pe fază. Observați că becul nu se mai aprinde pentru că nulul este în aer. Observăm că diferențialul declanșează, chiar dacă consumatorul este practic în acest moment fără nul. Dar ce se întâmplă dacă scoatem nulul de pe intrarea diferențialului? Practic lăsăm diferențialul fără nul. După cum vedeți, am lăsat diferențialul fără nul. În acest moment, diferențialul, după cum vedeți, intră fază, iese fază și haideți să vedem ce se întâmplă. În cazul în care John produce o atingere directă sau indirectă, în acest caz este evident atingere directă, observăm că diferențialul declanșează, chiar și fără nul. Și de asemenea, este bine să ținem minte, dacă vă uitați la filamentul becului, la capul lui John, observați că acesta se aprinde pentru o fracțiune de secunde. Cam așa veți simți și voi șocul, chiar dacă aveți diferențial. Nu înseamnă că în cazul în care vă electrocutați, diferențialul vă salvează, dar nu vă scutește de un șoc electric. Aceasta este schema pe care o avem acum. Curentul vine pe el, trece prin prima bobină de pe torul de ferită, trece prin John la pământ. Deci această bobină produce câmp magnetic, sigur că evident, dar neîntorcându-se nimic pe nul, nu mai are cine și ce să anuleze câmpul magnetic de pe această bobină și atunci se produce câmp magnetic pe torul de ferită, care este preluat de bobina de declanșare și aceasta va declanșa. Deci este exact ca un transformator obișnuit, avem primarul aici și secundarul aici. Nu avem nevoie de a treia bobină pentru a declanșa acest diferențial. Trebuie să ținem minte totuși că este vorba de diferențiale care nu sunt electronice, cum este acest model, care este de tip AC. O să fac un video și cu diferențiale electronice, să vedem cum se comportă acestea în cazul pierderii conductorului nul. Este foarte important să reținem că un diferențial electromagnetic, deci nu unul electronic, ne poate proteja chiar și în absența conductorului nul. Ideea este că, deși s-ar părea că diferențialele reușesc să ne salveze întotdeauna, trebuie să avem mare grijă pentru că nu este deloc așa. Putem să murim electrocutați fără niciun fel de problemă și cu diferențiale. În cazul în care am fi bine izolați de pământ, dacă am avea, să zicem, cizme de cauciuc sau am sta pe un covor de cauciuc, în mod normal, dacă am atinge faza, nu voi face acest lucru pentru că nu am voie să fac acest lucru pe YouTube. Dacă aș atinge faza și aș fi izolat de pământ, diferențialul nu ar simți absolut nimic, pentru că circuitul nu s-ar închide prin mine și atunci diferențialul nu ar avea niciun motiv să declanșeze. Deci, încă o dată, foarte periculoasă această situație. În cazul în care sunteți foarte bine izolați de pământ și atingeți faza, diferențialul nu va declanșa, pentru că nu are niciun motiv. Curentul care se scurge prin voi spre pământ este atât de mic, încât este sub pragul de declanșare a diferențialului. Și atunci ne-am putea afla în situația în care ținem mâna pe fază fără să ne curentăm, dar dacă am atins și conductorul nul, în acel moment diferențialul ne percepe ca pe un consumator, curentul care vine pe fază se întoarce același curent pe nul, pentru că noi suntem izolați față de pământ
și atunci acest dispozitiv, care este atât de important, nu ne poate salva și, repet, este o situație extrem de periculoasă. Nu trebuie să ne gândim, trebuie să ne luăm tot timpul toate măsurile de protecție. Niciodată nu trebuie să ne gândim că diferențialul ne va salva, pentru că pur și simplu nu poate să facă asta întotdeauna. Același lucru se întâmplă și în cazul în care aveți invertoare, dacă aveți invertoare care nu sunt legate la împământare, dacă aveți, de exemplu, cele pe care le folosiți de la bateria auto, dacă aveți tot felul de grupuri electrogene, este exact aceeași situație, este un sistem IT improvizat, adică dacă atingem unul din cei doi conductori, în mod normal nu am simțit absolut nimic, pentru că circuitul nu se poate închide prin noi, datorită faptului că acele dispozitive nu sunt date niciun fel la pământ. Mă refer la grupurile electrogene mici sau la invertoarele cele de tip auto. Și atunci putem să punem mâna pe fază fără să ne curentăm, dar în momentul în care am atins în același timp și nulul, vom suferi un șoc destul de puternic și posibil mortal. Deci aveți grijă, nu vă jucați cu curentul, întotdeauna trebuie să tratați orice circuit ca și cum ar fi alimentat, chiar dacă l-ați izolat, pentru că nu veți ști niciodată ce se întâmplă. Cam atât în acest video, sper că am lămurit o parte din întrebările legate de diferențial, deși în mod normal sunt lucruri simple. Este posibil ca unii dintre voi să fie la început de drum și atunci orice informație este binevenită. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.